pe canalul meu de YouTube. Astăzi am pregătit pentru voi un giveaway cu haine și Roy este alături de noi aici. Ne face un pic de spectacol. Odată cu începerea anului școlar, mi-am făcut ordine în garderobă. Hai sus dacă vrei. Hai sus. Na bine, stai unde vrei. Așa, deci mi-am făcut ordine în garderobă și am găsit lucruri care mi-au rămas mici. Așa că m-am gândit să vă ofer vouă lucrurile care mi-au rămas mie mici. Și am pregătit două colete de data aceasta pentru că am vrut să fac fericite două persoane. Așa că abia aștept să vă prezint lucrurile pe care vreau să vi le ofer. La finalul acestui clip, după ce vedeți tot ce am de prezentat, o să vă zic care sunt regulile de participare la giveaway. Așa că haideți să începem! Haideți să începem cu primul colet. Ia uitați aici! Ciro, mă las să fac giveaway-ul! Mă las să fac giveaway-ul! Hai, ok. Nu stai aici cu minte. Ok. Primul lucru din primul colet este această rochiță de blugi. Ia uitați cât de drăguță este. Are așa model cu flori și e faină pentru că poate fi purtată chiar și toamna. Cu ceva peste. Așa. Apoi, următorul articol este această vestă. Uitați cât de faină îi. Am luat-o de la H&M, dar după cum vedeți, mie mi-a rămas mică și mi se pare foarte, foarte drăguță. Și la ce te faci? Ia uitați cât de drăguță este. Mai departe, am această bluză așa mai sport, pe care scrie 78. Asta cred că tot de la H&M o am. Dar na, mi-a rămas micuță, dar e super faină, scrie pe ea chiar sport și foarte, foarte drăguță. Mai am perechea asta foarte faină de blugi. Este de la Telly Welly și după cum vedeți sunt micuți pantalonii ăștia, sunt mărimea 32-34 așa. Ia uitați, și sunt foarte faini, deci abia că i-am purtat, sunt noi nouți. Apoi, niște pantaloni de training, care arată cam așa, sunt cu tot felul de modele așa drăguțe. Îmi plac foarte mult, doar că nu mai sunt buni. Și abia că i-am purtat și pe ăștia. Apoi, această bluză superbisimă, deci uitați-vă cât de frumoasă este, este un tricou așa și uitați. Ce model interesant și drăguț este. E așa un tricou tip rochiță. Eu l-aș purta cu Jaeger, de exemplu. E foarte drăguț. Apoi setul ăsta. Este, zic set, pentru că sunt și pantalon scurt și cămașă într-una. Foarte, foarte frumos. Și pe ăsta l-am purtat de maxim 2 ori și e superb. Apoi, vai, deci am aici un set de care mi se atât de drag. A fost inițial rochie, dar l-am dus la croitoriază și l-a făcut așa fustă cu haină de luat peste. Deci asta este fusta. Uitați-vă cât de drăguță e. Haina de luat peste arată cam așa. Și vedeți ce set drăguț. Foarte, foarte fain. Mai departe, o pereche de pantaloni scurți, care mie îmi place foarte mult, dar mi-au rămas mici și sunt noi nouți. Așa arată. Eu și rochea asta e superbă și mi se pare perfectă pentru școală. Și pe asta, nu știu oare am apucat să o port, maxim o dată am purtat-o și e atât de frumoasă. Ia uita și la spate. Aveți direct tricou și fustă împreună. Și ultimul lucru din primul colet este o vestă. Cam așa arată. E super, super faină. Vedeți ce model fain are? Imită așa blugul și are tot felul de modele drăguțe. Pe dinăuntru este așa cu roz. Continuăm cu al doilea colet. Primul lucru de aici este o rochiță foarte frumoasă. Ia uitați-vă,
Are așa niște detalii drăguțe pe mânecă și aici în față, niște flori. Și e foarte frumoasă, merge purtată în multe ținute, chiar și cu sneakers. Îmi place. Apoi, perechea asta de pantaloni scurți. Uitați-vă aici ce pantaloni scurți. Îmi pare rău că mi-au rămas mici, dar nu-i problemă pentru că acum o să vă bucurați voi de ei. Așa. Mai departe, o bluză așa elegantă, pe alb și pe negru și are așa niște detalii cu inimioare roz. Și aici avem și o mânecă așa mai interesantă. Apoi, o cămașă în culori așa mai vii, roz, verde, alb, foarte frumoasă. Îmi plac foarte mult cămășile de genul, pentru că merg purtate în tot felul de moduri. Puteți să vă puneți așa peste un tricou sau să o legați în talie sau să o încheiați. Foarte fain. Apoi, o pereche de pantaloni scurți noi nouți, au eticheta. Nu i-am purtat deloc și uitați-vă ce frumoși sunt. Probabil că i-am păstrat acolo pentru o ocazie specială, dar uite, avem acum o ocazie specială. Sunt foarte, foarte fain cu detalii. Din astea așa aici, drăguțe. Next, este un plover, așa pe gri și e așa mai elegant. Vedeți, partea asta de jos este așa elegantă. Next, pantaloni lungi, blugi, adică foarte fain cu model. Așa arată la spate. Foarte fain și ăștia. Să fiți așa mai cool. Apoi, încă o pereche de blugi, dar de data aceasta mai simpli. Cam așa. Pe un albastru închis. Mai departe, ioi, rochița asta iară e atât de drăguță și faină de purtat pentru că pacul e pe tine și ai și partea de sus și partea de jos. Vedeți, este așa, cu linii, cu dungi și aici jos, ca o prințesă. Mi se pare o rochie foarte faină și pentru prima zi de școală, când dați florile și așa mai, florile și așa mai departe. Apoi am aici și rochița asta așa pe negru și vedeți, are și un guler așa drăguț, este elegantă pe negru și cu gulerul la alb. Și ultimul lucru din al doilea colet este această vestă pe roz și asta este foarte frumoasă și perfectă pentru vremea asta așa mai friguroasă care va veni toamna când o să mergem noi la școală. Și acestea sunt lucrurile din ambele colete, iar acum haideți să vă zic ce trebuie să faceți ca să puteți participa la acest giveaway. Dacă vă plac lucrurile și vi le doriți, trebuie să fiți abonați la canalul meu de YouTube, deci dați subscribe acolo. Trebuie să dați like acestui clip și să scrieți cât mai multe comentarii la acest video. Ar fi foarte de apreciat dacă ați da subscribe la Mami pe canal și un follow pe Instagram, chiar dacă aceste aspecte nu fac parte din criteriile de giveaway. Extragerea o voi face pe data de 1 septembrie la ora 21, adică la ora 9 seara. Patricia din viitor, care editează clipul, trebuie să vă anunțe niște chestii foarte importante. Având în vedere că vor fi două persoane câștigătoare, iar YouTube nu mă lasă să fixez două comentarii, o să scriu eu un comentariu în care voi menționa amândouă persoanele care au câștigat și îl voi pinui, adică o să-l fixez. Așa veți afla dacă ați câștigat la giveaway. Ulterior, persoanele care au câștigat trebuie să-mi trimită pe mail sau pe Instagram la mesaje adresa unde să trimit coletul. Și iar ceva foarte important, puteți participa de oriunde, dar coletul îl voi trimite doar la o adresă din România. Deci asta este foarte, foarte important să știți. Acum putem să continuăm cu videoul. Până pe data de 1 septembrie, la ora 21, aveți timp să scrieți cât mai multe comentarii ca să vă crească șansele de a fi extrași. Pe Instagram, la Stories,
O să pun extragerea dacă vă interesează procesul. Eu sper că v-a plăcut clipul de astăzi. Vă urez mult, mult succes tuturor. Abia aștept să ne revedem la următorul clip, deci nu uitați să dați like, subscribe și multe comentarii. Ciao, pe data viitoare!